Azi am pentru voi o rețetă de post delicioasă, care se pregătește într-un mod foarte ușor. Este vorba despre musacaua de cartofi cu ciuperci. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru 4 porții avem nevoie de 4 cartofi mai mari, pe care îi decojim, îi spălăm foarte bine și între timp punem și apa la fiert cu o linguriță de sare. O lăsăm să ajungă la punctul acela în care va începe să clocotească. Între timp ne apucăm să tocăm cartofii, îi vom toca în felii, nu foarte groase, însă nici foarte subțiri, de aproximativ jumătate de centimetru. În acest fel se vor fierbe foarte repede. După ce i-am terminat de feliat, îi adăugăm în apa clocotită și îi vom fierbe timp de aproximativ 10-12 minute. Depinzând de varietatea de cartofi folosită, pot întârzia mai mult sau mai puțin în a fi fierți. Tot acum punem și un cățel de usturoi, o lingură de ulei. Eu am folosit unul aromatizat cu rozmarin, așa că va da un gust foarte plăcut cartofilor. Dacă aveți rozmarin, chiar puteți să puneți și o crenguță în timpul fierberii. Între timp ne ocupăm să tocăm legumele. Eu am folosit jumătate de ardei gras roșu și jumătate verde, însă dacă nu aveți din ambele varietăți, puteți să folosiți cel pe care îl aveți. Tocăm ardeiul mărunt, în fâșii sau cubulețe. Facem același lucru și cu ceapa și de asemenea și cu usturoiul. Le vom toca mărunt. Între timp s-au fiert și cartofii, așa că îi scoatem într-un bol și oprim și apa în care au fiert, pentru că din aceasta vom folosi la pregătirea piureului. Acum punem o tigaie la foc în care adăugăm aproximativ 3-4 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă bine, după care vom adăuga ceapa și usturoiul și le vom căli timp de aproximativ 3 minute. Tot acum adăugăm și un praf de sare și menținem focul la moderat. Răzuim și morcovul pe partea aceasta cu orificiile mai mari ale răzătoarei. După ce s-a călit ceapa și usturoiul și uleiul a prins o aromă foarte plăcută, vom scoate 2 linguri din acesta pentru a-l folosi apoi la piure. Apoi putem adăuga morcovul împreună cu ardeiul și le vom căli aproximativ 4-5 minute împreună cu ceapa și usturoiul. Între timp ne ocupăm să pasăm și cartofii foarte bine până când vom obține un piure. Tot acum putem să adăugăm și puțină apă din cea în care au fiert cartofii. O punem treptat, adăugăm prima dată un sfert de pahar și continuăm să pasăm cartofii, iar la nevoie, dacă vedem că aceștia sunt foarte uscați, mai putem adăuga încă puțină. Însă, atenție să nu facem piureul foarte lichid. Tot acum punem și cele 2 linguri de ulei aromatizat și continuăm să pasăm cartofii foarte bine. Acum este momentul să gustați din cartofi, iar dacă mai este nevoie, puteți să rectificați de sare. După ce s-au călit bine legumele, este momentul să adăugăm ciupercile. Eu am folosit 2 conserve a câte 200 de grame fiecare, deci în total am folosit 400 de grame de ciuperci pe care le-am scurs foarte bine înainte. Le încorporăm cu legumele și le vom găti aproximativ 2 minute, doar cât să prindă gustul de la legume. Adăugăm și un praf de sare, piper măcinat după gust și dacă vă place puteți să adăugați și puțină boia dulce pentru că dă un gust foarte plăcut legumelor. La final adăugăm 4-5 linguri de pastă de roșii sau roșii pasate din conservă, le vom încorpora foarte bine cu legumele și vom găti totul aproximativ 3 minute. Iar după ce am oprit focul, adăugăm pătrunjel verde tocat mărunt și de asemenea și mărat dacă vă place. Avem nevoie acum de un recipient apt pentru cuptor. Eu am folosit un vas Siena, la baza căruia adăugăm puțin ulei, iar apoi începem să punem piureul de cartofi, pe care îl vom întinde foarte bine pe toată suprafața. Apoi, cu ajutorul spatulei, facem câteva crestături din loc în loc, pentru ca, compoziția cu legume să intre și în interiorul piureului și să dea un gust foarte bun acestuia. Mai punem puțină verdeață pe deasupra, după care introducem musacaua de cartofi la cuptor pentru 15-20 de minute la 200 de grade Celsius. După 20 de minute am scos musacaua de cartofi de la cuptor. Trebuie să vă spun că are o aromă extraordinar de plăcută și este și foarte gustoasă. Merge foarte bine însoțită de castraveți murați, gogoșari sau chiar și murături. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!